Implanturile superiostale reprezintă o metodă nouă de tratament ce constă în realizarea unui schelet personalizat din titan, ce are ca scop final reabilitarea orală a pacientului printr-o lucrare protetică fixă. Este indicat în principal pacienților cu atrofie osoase severe, unde tratamentul prin implanturi dentare convenționale nu se poate realiza, sau intervențiile chirurgicale suplimentare, precum adiții osoase, reconstrucții osoase sau chiar sinus lifting, nu pot fi realizate. Totodată, acest tip de implant reprezintă o alternativă mai puțin invazivă a implanturilor zigomatice. Implantul superiostal nu reprezintă un simplu șurub din titan precum implanturile convenționale. Acesta utilizează un schelet personalizat din titan de gradul 5, 100% biocompatibil, ca o rețea care acoperă oasele maxilare și oferă un suport stabil pentru lucrarea fixă. Scheletul din titan este fixat direct în ostul pacientului cu ajutorul unui ghid chirurgical printat 3D și va fi fixat cu ajutorul unor microșuruburi speciale. După ce am realizat acest implant superiostal, noi îl vom prinde la nivelul osului maxilar sau mandibular al pacientului cu microșuruburi prin care acesta rămâne fix și noi putem să realizăm dinții fixi în maxim 24-48 de ore de la inserarea lui. Singura alternativă la implanturile zigomatice care sunt mult mai traumatice pentru pacient. Avantajul major al acestui sistem este reprezentat de faptul că avem o singură etapă chirurgicală după care primim dinți fixi în maxim 24-48 de ore.